Situația escaladează ca niciodată, iar știrile care vin acum sunt atât de șocante încât merită toată atenția ta. În timp ce lumea urmărește fiecare mișcare, Ucraina face un apel îndrăzneț: înlăturarea imediată a lui Putin de la putere și instalarea unui guvern interimar în Rusia. Dar nu se oprește aici. Ambasadorul ucrainean în Polonia, într-un gest de sfidare simbolică, se declară gata să preia funcția de guvernator al Moscovei, dacă orașul este eliberat. Între timp, Statele Unite avansează cu planuri care ar putea redefini viitorul Ucrainei, iar un cutremur misterios din Asia pune un aliat cheie al lui Lukashenko în centrul unei furtuni geopolitice. Ești pregătit pentru ce urmează? Armata a intrat într-un ritm de luptă fără precedent. Rușii au lansat peste 200 de ofensive într-o singură zi, un record absolut pentru 2024, potrivit datelor de la canalul de monitorizare ucrainean de Epstate, care monitorizează fiecare centimetru al frontului. Aceasta este cea mai mare concentrare de atacuri din 3 zile de la începutul conflictului. Trupele Moscovei presează puternic la Kupiansk, Liman, Torske, Vremivka și Kursk, dar tocmai la Pokeirovsk situația devine critică, cu intensitate care amintește de cele mai proaste momente din ianuarie. Între timp, Institutul American pentru Studierea Războiului dezvăluie că forțele armate ucrainene nu stau nemișcate. Ele avansează, deși încet, în puncte strategice din regiunea Donetsk, precum Borova, Torske, Pokeirovsk și Kurakov. Dar de ce aceste atacuri din culise asupra mașinii de război rusești? Răspunsul se află în strategie. Pentru colonelul Roman Svitan, din rezervele armatei ucrainene, secretul este destabilizarea ariergarda inamicului. Dacă nu le distrugem liniile de aprovizionare, întreaga forță rusă, bărbați, tancuri, muniții se va acumula pe linia frontului, iar soldații noștri vor trebui să le înfrunte mână în mână. Explică el întrebarea arzătoare: vor ceda generalii ucraineni presiunilor politice sau vor onora jurământul făcut poporului? Pentru că, în cele din urmă, istoria își va face plăcere pe fiecare dintre ei. Au scufundat corabia corupției sau au lăsat Ucraina să fie trădată de proprii ei lideri. Și vorbind despre trădare, Statele Unite au un apetit vorace pentru resursele ucrainene. Aceasta nu este o ocupație militară, ci un control total asupra resurselor naturale ale țării, prețul practicat de Washington pentru a media o încetare a focului. Z-Times a dezvăluit un document exploziv. Ceea ce era cunoscut sub numele de afacerea cu minerale rare și arată acum ca o capcană geopolitică. Trump, convins că Ucraina este slabă și disprețuitoare față de Zelenski, cere Kyiv-ului să returneze fiecare bănuț din miliardele injectate de administrația Biden. Rămâne întrebarea: este această întârziere în încheierea acordului o mișcare a lui Trump de a-l umili pe Zelenski sau o manevră de a extrage și mai multe concesii? Pe partea ucraineană, tăcerea este strategică. Mikhailo Podolyak, consilier al președinției, admite că negocierile sunt în desfășurare, dar neagă că există o versiune finală. Totul este încă speculații sau informații interne. Ministerele Justiției și Finanțelor analizează termenii. Abia atunci când vom avea un document oficial vom putea discuta despre impacturile reale ale acestuia, precizează el între timp. Surse occidentale dezvăluie: Washingtonul vrea mâinile libere asupra petrolului, gazului ucrainean și întregii infrastructuri energetice. Și cel mai șocant lucru: niciun cuvânt despre garanțiile de securitate pentru Kiev. Se vinde Ucraina în schimbul unei păci iluzorii. De la Kremlin vine un mesaj clar și de rău augur. Dacă Ucraina îndrăznește să atace mai întâi infrastructura energetică rusă, Moscova va riposta fără milă. Dmitri Peskov, purtătorul de cuvânt al lui Putin, garantează că, până acum, Rusia și-a îndeplinit partea sa din acordul tacit de a nu bombarda centralele și rețelele electrice. Dar nu vom sta cu mâinile în brațe dacă Kyivul încalcă acest armistițiu, avertizează el între timp. Statul major ucrainean acuză Kremlinul de anihilare. După ei, rușii și-au încălcat deja promisiunea, lovind ținte în Herson și Poltava. Răspunsul Kyivului este direct: v-am lovit doar instalațiile militare. Rusia vrea să ne facă un țap ispășitor pentru a-și justifica următoarele atacuri. La Londra, noul prim-ministru britanic, Keir Starmer, nu are nicio îndoială. Și Putin joacă murdar. Își dorește timpul în timp ce războiul său ilegal continuă. Nu-i putem permite să tragă asta ani de zile. Este timpul să impunem termene stricte, să creștem presiunea cu sancțiuni și să clarificăm că răbdarea Occidentului are limitele ei. Și de parcă nu ar fi de ajuns, Ucraina aruncă o bombă diplomatică. Ambasadorul la Varșovia,
Vasil Botnar bate joc de propunerea lui Putin de a instala un guvern provizoriu în Ucraina sub supravegherea ONU. Răspunsul DVS. El însuși candidează pentru funcția de guvernator al Moscovei, o provocare directă la adresa regimului rus. Pe măsură ce lumea este sfâșiată între război și diplomație, un lucru este cert: fiecare mișcare de acum poate defini viitorul a milioane de oameni. Urmăriți îndeaproape, pentru că ceea ce urmează ar putea schimba totul. Și ține minte, vocea ta contează. Distribuie, comentează, dezbate. La urma urmei, în vremuri ca acestea, informația este cea mai bună armă noastră. Ucraina nu dă înapoi nici măcar 1 milimetru. Într-o declarație clară, autoritățile au spus clar: democrația ucraineană nu se pleacă presiunilor externe, cu atât mai puțin planurilor de tutelă străine. Când se va termina starea de război, vom organiza alegeri prezidențiale fără amestecul Rusiei, fără amestecul ONU, fără nicio umbră de îndoială cu privire la suveranitatea noastră. Mesajul este unul singur: Ucraina nu este o piesă de șah geopolitică. Este o națiune care își decide propriul destin. Și dacă cineva încă se îndoia de hotărârea Ucrainei, ambasadorul Vasili Botnar, reprezentantul Ucrainei în Polonia, a răspuns pe un ton sfidător: Moscova sub administrație ucraineană? De ce nu? Când Rusia va începe să se deintegreze, și asta este o chestiune de timp, voi fi primul care va candida pentru guvernator din dărâmăturile regimului Putin. Ironia este ascuțită, dar mesajul este serios. Ucraina nu numai că rezistă, dar plănuiește deja ziua în care balanța puterii se va înclina pe cealaltă parte. Am lucrat la ambasada din Moscova. Cunosc bine acel sistem putred. Dacă trebuie să preiau controlul pentru a reconstrui ceea ce a mai rămas, voi fi gata. Nu e retorică. Este strategia. Între timp, Ministerul de Externe ucrainean a mers mai departe. A propus ca ONU să preia administrarea temporară a regiunilor rusești, începând cu Vorkuta, simbolul gulagului stalinist. Localii pot câștiga doar din orice altă formă de guvernare decât cea a lui Putin, care cheltuiește miliarde pe rachete în timp ce oamenii să-i trăiesc în sărăcie. Provocarea este calculată. Dacă Rusia insistă să dicteze termeni Ucrainei, Kyiv-ul răspunde cu o mișcare îndrăzneață în Consiliul de Conducere al Moscovei. Cine destabiliza cu adevărat regiunea? Europa în alertă maximă, cursa pentru adăposturi anti-apocalipsă. În timp ce diplomații fac comerț cu barbe, Europa se pregătește pentru ce e mai rău. În Spania, cererea de buncăre de lux a explodat cu 200% de la începutul războiului din Ucraina. Acestea nu sunt orice adăposturi. Sunt cetăți subterane cu ziduri blindate, sisteme de filtrare a aerului, dușuri decontaminante și rezerve de apă și energie pentru luni de zile. Este ca un apartament, dar conceput pentru a supraviețui unui holocaust nuclear, explică Fernando Diaz, managerul unei companii specializate. Prețul. De la 150.000 de euro, un cost mic, potrivit cumpărătorilor, pentru privilegiul de a nu se transforma în praf radioactiv. Și nu este vorba doar de spaniolii. În toată Europa, cursurile de supraviețuire în zonele de război sunt pline. Cetățenii obișnuiți învață să identifice atacurile chimice, să înființeze baricade și chiar să acorde primul ajutor în scenariile de colaps. De ce? Pentru că agențiile de informații occidentale nu au nicio îndoială. Până în 2030, Europa trebuie să fie pregătită pentru un conflict direct cu Rusia. Nu este o teorie a conspirației. Este un avertisment din partea serviciilor secrete. Când pământul se cutremură și geopolitica de asemenea. În timp ce lumea discută despre război, natura ne amintește că forțele sale sunt necruțătoare. Un cutremur cu magnitudinea de 7,2 grade a zguduit Myanmarul, lăsând peste 100 de oameni morți și oraș în ruine. Epicentrul? Aproape de Mandalay, dar tremurul s-a simțit până în Bangkok, New Delhi și Beijing. Au urmat 12 replici, menținând regiunea într-o stare de urgență. Și de parcă nu ar fi de ajuns, în aceeași săptămână, Kazahstanul a înregistrat 2 șocuri seismice la granița cu Kârgâzstan, al 4-lea mai puțin de 15 zile. Interesant este că în mijlocul haosului, un nume a tras atenția: Victor Krenin, ministrul apărării din Belarus și aliat apropiat al lui Lukashenko, se afla în Myanmar într-o misiune oficială când a avut loc dezastrul. A supraviețuit nevătămat. Coincidență?
Sau un semn că, chiar și în mijlocul catastrofelor naturale, firele puterii nu se rup niciodată. Asia Centrală este mișcare, iar jocul este pentru supraviețuire. În timp ce Occidentul se protejează, republicile din Asia Centrală strâng rândurile. Președintele Uzbekistanului, Shavkat Mirziyoyev, a călătorit la Astana pentru o întâlnire neoficială, dar strategică cu colegul său de la Kasaco, Kassym-Jomart Tokayev. Fără protocoale, fără discursuri goale. Un singur mesaj clar: unitate sau colaps. Temele: securitate regională, comerț, energie și apă, resurse care, în vremuri de criză globală, valorează mai mult decât aurul. Nu este vorba doar de economie. Este de a ne asigura că regiunea noastră nu devine un câmp de luptă între puteri, spun surse apropiate negocierilor. Cu Rusia instabilă și China în expansiune, Asia Centrală știe: cine nu se va uni va fi înghițit. Și în timp ce lumea arde o terapie care vindecă fără cuvinte. În mijlocul atât de multe știri dure, o singură lumină: Netonmund Kennedy, în Irlanda, unde animalele salvează vieți. Câinii, caii și chiar lamele sunt folosiți în terapii pentru veteranii de război, copiii cu autism și supraviețuitorii de traume. Ei nu judecă. Pur și simplu iubesc. Și, uneori, asta este tot ce are nevoie o persoană pentru a crede din nou în umanitate, spune un voluntar. Întrebarea rămâne: în timp ce unii construiesc buncăre, alții pariază pe alianțe. Unii provoacă imperiile, alții se pregătesc pentru ce e mai rău. Ești gata să vină lumea? Pentru că un lucru este cert: viitorul nu așteaptă. Distribuie, reacționează, dezbate. Vocea ta ar putea fi diferența dintre război și pace. Și amintiți-vă, știrile următoare ar putea schimba totul. Până atunci, fii atent și nu lăsa frica să te paralizeze. Istoria se scrie acum. Și tu faci parte din asta.